Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială, așa, de la mine pentru voi, în semn de recunoștință pentru cei 20.000 de abonați de pe acest canal. Din punctul meu de vedere, eu sunt așa, da, toată o inimioară, pentru că știu că pe acest canal nu vorbim despre lucruri ușoare, nu facem etalări de flower power, transmitem mesaje dureroase de foarte multe ori, transmitem mesaje dure și pentru mine 20.000 de persoane, ca și cum pentru alte canale pot fi 100.000 sau 1.000.000 de subscriberi, însă pentru mine 20.000 de persoane este un wow, un mare wow, așadar vă sunt extrem de recunoscătoare că m-ați primit în casele voastre, în sufletul vostru vă mulțumesc din suflet că mă ascultați, aveți răbdare cu tot ceea ce transmit și de aceea vreau să vă fac cadou această etalare. Această etalare este canalizată, sau mai bine zis, mesajele sunt canalizate către a fi fără termen de valabilitate, așadar dacă găsiți peste cine știe cât timp acest material, nu e niciun fel de problemă. Însă mi-aș dori să fie mesajele pe termen lung. E ca și cum îmi doresc ca mesajele să ne transmită anumite informații care să vă fie de folos pe termen lung sau să vă ajute într-un proces pe care voi aveți nevoie să-l faceți, da, pe o perioadă anume de timp. Așadar, vom scoate 3 cărți de oracol și le vom clarifica cu cărțile de tarot. Această etalare nu este valabilă doar pentru cei născuți în zodia balanță, ci și pentru cei care aveți ascendent, lună sau Venus în balanță. Hai să vedem, nu vom lăsa cărțile să iasă singure, le vom scoate noi, doar dacă sare vreuna, bineînțeles că o luăm. Balanță, mesaje pe termen lung care să le fie de folos într-un anume proces. Nu are cum, bineînțeles, să fie valabilă pentru toate persoanele. Doamne ajută ca aceste mesaje sau măcar unul dintre ele să rezoneze cât mai mulți dintre voi, însă mesajele le cer pentru cei care într-adevăr au nevoie să le audă. Așadar, primul mesaj pentru voi. Nu e pentru tine. Ceva nu e pentru tine și tu tot tragi într-acolo. Hai să vedem. Mai departe. Vom vedea ce vrea să ne spună. Responsabilitate. Ok. Și flexibilitate. La capătul cărților avem exprimare emoțională. Măscuța jos, dragă balanță. Ia uite. 2 măscuțe are această persoană în mână, însă e înconjurată de foarte multe măști. Aș spune că multora dintre voi vi se cere responsabilitate în alegerile pe care le faceți. Voi credeți că puteți să vă strecurați, pentru că avem aici mesajul flexibilitate. Credeți că vă puteți strecura sau că puteți să treceți cu bine peste anumite lucruri? Sau puteți să vă readaptați foarte repede, din mers, cumva? Sau să vă repuneți pe picioare repede. Acum, dacă luăm mesajul acest lucru nu e pentru tine, aici avem o persoană care are un trandafir, pare că este undeva ca și cum ar fi pe o pasarelă sau nu știu, ceva gen, da, pasarelă, pod, nu știu, cel puțin așa îl am eu vizualizat și pare că își pune viața în pericol, pentru că e ca și cum dacă alunecă de acolo se duce în hău, da, aici, na, trandafirii știm că răsar din pământ, nu trăiesc în apă, mă refer, da, însă aici pare că e imaginea apei, da, dacă ne uităm bine. E prima oară când simt acest lucru, sau mă rog, acest mesaj în legătură cu această imagine. Poate că cineva a aruncat acest trandafir într-un râu și ție îți place atât de mult această floare încât vrei neapărat
să o iei. Nu neapărat că e a ta, poate că este o floare așa random. A aruncat-o cineva și tu o vrei neapărat. Dar e ca și cum nu e bună pentru tine. Nu că nu e bună pentru tine. Nu-ți pune viața în pericol, îmi vine mesajul pentru cineva, ca să iei ceva ce tu vrei neapărat să obții. Așa vine mesajul. Nu știu pentru cine e, cine trebuie să asculte așa mesaj, această interpretare în acest mod. E ceva după care tu alergi și care nu îți va servi pentru nimic, nu îți va fi de folos pentru nimic. Poate este doar o chestiune de ego, atenție, poate tu vrei să ajungi să obții ceva în această viață, nu contează ce, că acest trandafir poate fi imaginea oricărui lucru, obiect sau persoană, da? Nu contează ce îți dorești tu aici cu această persoană, uite-i privirea. E ca și cum, nu mă las până nu am acest lucru în viața mea, până nu-l obțin, până când nu-l, da? Lucru, persoană, obiect, ca să ne înțelegem. Vreau neapărat acel ceva. Însă mesajele spun nu e bun pentru tine, nu e ok, lasă-l să se ducă pe apa sâmbetei cumva, da? Pentru că vedem apa aici. Treaba ta este să te responsabilizezi de ceea ce ai deja. De ce ies mesajele așa? Habar n-am, dragii mei, o să-mi spuneți voi în comentarii. Aveam o broască țestoasă. Pe această broască țestoasă este o persoană care are broasca țestoasă, știm că carapacea ei reprezintă casa ei, da? Și aici ca și cum ai casa ta, locul tău, lucrurile tale. De ce să-ți dorești lucrurile altuia care a fost aruncat? Poate unii dintre voi alergați după o persoană, nu știu, mi este mesajul așa, dragii mei, nu pot să dau o explicație de ce vreau să dau și varianta asta. Poate tu ai acasă ceva, ai o relație, o familie, nu știu, habar n-am, însă râvnește după altcineva. Alergi după altcineva și aici ți se cere responsabilitate. Nu o să poți să ieși din situația asta așa, să te strecori, cum am zis mai devreme. N-are cum să iasă bine, adică vreau să zic. Și ți se cere responsabilitate. Asumă-ți ceea ce ai acasă sau asumă-ți faptul că ai acasă ceea ce tu râvnești în exterior. Responsabilizează-te să construiești ceea ce râvnești de la altul. Fă tu, în cazul în care nu e vorba despre o persoană pe care o râvnești sau un anume, nu știu, obiectiv sau lucru pe care îl vrei, da? Fă tu în așa fel încât să-ți asumi să construiești acel ceva, să ajungi la acel obiectiv într-un mod, nu știu, constructiv. Dacă vrei, de exemplu, aici, vrei, nu știu, să ai o afacere, de exemplu, ca să fie cel mai simplu de înțeles. Vrei să ai o afacere, dar vrei să fie ca a lui Xulescu, care îi merge bine. Ok, Xulescu poate s-a responsabilizat, a muncit și-a asumat riscuri. Tu faci asta. Fă și tu asta ca să poți să ajungi să ai afacerea lui Xulescu. Sau vrei nevasta sau bărbatul lui Xulescu.
Mm? Tu știi câtă asumare și-a, sau mă rog, câtă responsabilitate și-a asumat sau cât a muncit persoana respectivă ca să aibă relația care o are sau persoana care o are, cât de multe eforturi, pentru că responsabilitatea este despre eforturi, nu este despre împică din cer, da? Nu știi, așadar, responsabilizează-te să muncești pentru a obține acea relație, acea persoană, nu pur și simplu o vreau pentru că îmi place că e elegantă, că e frumoasă, că miroase bine, că bla bla bla. Nu, nu. Persoana aia nu e așa pentru că s-a născut așa. E pentru că a făcut o muncă sau, mă rog, dacă este o altă persoană într-o altă relație și tu vrei să cucerești acea persoană sau să o furi, da, răpirea din serai sau sarai, nu știu cum se zice, dacă vrei să faci acest lucru doar pentru că îți dorești, râvnești la acea persoană pentru că arată foarte bine și dar are o altă relație, aici întreabă-te, de ce? De ce vrei acest lucru? De ce nu-ți asumi tu responsabilitatea să-ți construiești propria relație, nu să furi de la altul ceea ce e frumos deja? Sau să strici ceea ce e frumos. Poate fi și asta. Mesajul cu flexibilitate poate fi că unii dintre voi știți foarte bine să faceți așa, să treceți printre... Da, avem imaginea acestei persoane care practic e ca și cum e ca un hopa mitică. Poate ai vorbele cu tine tot timpul, balanța este un semn de aer, știe să cadă în picioare din punct de vedere comunicațional, da? Comunicativ, pardon, da? Al comunicării, are cuvintele cu ea întotdeauna, este o persoană foarte inteligentă, știe să se adapteze circumstanțelor, știe când să tacă, când să vorbească, poate fi foarte... da, să își ascundă anumite intenții, are puterea să facă toate aceste lucruri pentru că balanța este foarte, foarte inteligentă, e un semn de aer, da. Așadar, nu vorbim despre echilibru, vorbim despre flexibilitate. Tu ai această putere de a te reabilita, de a te repune pe picioare. Problema este, pentru că eu mă uit la toate aceste mesaje, nu doar la unul singur. Problema este că aici există acest mesaj care ne spune că vor cădea măscuțe în timp, nu acum, nu în această perioadă, poate nu în momentul în care tu vei asculta această etalare. Exprimarea emoțională este despre a învăța să vorbești cu adevărat adevărul. Poate unii dintre voi veți spune, balanța este semnul adevărului al justiției. Da, nu balanța ca persoană, arhetipul balanței. Însă vedem că în orice semn zodiacal sau energie zodiacală are o fațetă pozitivă și una negativă, ca să o luăm așa, da? Fațeta pozitivă a semnului sau a arhetipului balanței este aceea de corectitudine, de justiție, da, de adevăr, de echilibru, de armonie, de frumos, de eleganță, de negociere și așa mai departe. Da, toate aceste calități există în arhetipul balanței, însă partea obscură sau partea negativă a arhetipului balanței este păstrarea aparențelor, și de-aia vorbim aici despre măscuțe, da? Păstrarea aparențelor, preferă să tacă în loc să spună ceea ce are de spus, doar așa ca să fie bine, între ghilimele, tace și înghite multe lucruri, tot ca să fie bine,
se devalorizează de foarte multe ori, se delasă pe ea în de tot ca să fie bine, dacă vrei, da? Și din punctul de vedere al justiției, pe negativ, sau sinceritatea care se spune că există în balanță, sau justiția care există, arhetipul justiției în balanță, este că de foarte multe ori justiția este oarbă și asta o știm. Da? Justiția se află undeva la mijloc sau adevărul se află undeva la mijloc. Intențiile noastre pot fi de a rezolva ceva, da? Corect, însă atitudinea este una incorrectă sau alegerea pe care o fac este incorrectă când vibrez pe negativ. Da? Așadar, poate că ar trebui să fii mult mai sincer cu tine, să te întrebi de ce vrei, de ce îți dorești ceva ce nu e pentru tine, de ce râvnești la ceea ce nu ar trebui să râvnești. Ar trebui să vorbești cu tine și să fii sincer cu tine și să te întrebi de ce nu te responsabilizezi de ceea ce trebuie să te responsabilizezi, în primul rând de propria ta viață, casă, corp, energie, și întreabă-te de ce tot timpul ești așa pe... Îmi vine să zic că ești mai rău ca un pește. Te strecori. Da, asta e o altă chestie negativă a arhetipului balanță. Detașarea, o foarte mare putere de detașare. Da, poate pare incoerent ce spun, dar nu e. Așadar, hai să luăm fiecare mesaj în parte să vedem ce vrea să ne spună. Acest mesaj, acest lucru nu e pentru tine, hai să vedem la ce se referă. Regina de bâte și 5 de bâte. Pentru unii dintre voi alergați după cineva care alergați și luptați, inclusiv luptați pentru cineva care vă atrage foarte tare. Eu nu știu dacă e vorba despre neapărat o persoană care este într-o altă relație, dar e cineva care poate fi inclusiv o persoană care te refuză și tu nu te dai bătut. Adică e ca și cum nu, până nu te am, nu te las, da? Dragii mei, vezi de treaba ta. Fă lucrurile cu cap, da? Fii responsabil. De ce să insiști atât la persoana asta care poate mai mult fuge de tine decât să vrea să aibă ceva cu tine? Nu știu dacă, nu neapărat să rezoneze. Insist, aceste mesaje sunt canalizate să ajungă la cei care într-adevăr au așa ceva sau se confruntă cu așa ceva în viața lor. Această persoană nu este pentru tine pentru că e posibil să fie o persoană conflictivă. Dacă tu ești o persoană minunată, dragă balanță, nu ești persoana care să vezi, Doamne, să vrei răul cuiva sau să vrei să furi nevasta cuiva sau bărbatul cuiva sau habar n-am. Și ești o persoană pură, echilibrată, care pur și simplu ție ți se pare că este persoana potrivită pentru tine, există semnale care îți arată în legătură cu această persoană, îți arată că nu e pentru tine persoana asta. Nu neapărat că e persoana conflictivă, ci poate să fie o persoană egoistă, poate să fie o persoană care să-ți aducă foarte mult dezechilibru interior în loc să rămâi tu pe undă de, nu știu, de om responsabil. Te poate dezechilibra această persoană. Poate fi o persoană cu care relația, dacă tot îți dorești, că tu crezi că este persoana potrivită pentru tine, relația pe termen lung să fie una
instabilă, agitată, poate pe alocuri toxică din cauza acestui egoism pe care îl are această persoană. Da, nu zic că nu, este o persoană extrem de, nu știu, plăcută, atractivă, magnetică, are vino în coa, ți-a furat inima, gândurile, capul, da, tot timpul stă la persoana asta, însă tu ar trebui să observi semnalele. Care este comportamentul acestei persoane? Pentru că aici pare că persoana asta vine cu puterea, deține bâta, deține puterea de a-ți arăta cât de diferiți sunteți. Există mari diferențe între voi. Diferențe de opinii, diferențe de, nu știu, poate de naționalitate, de religie, și persoana asta pare că ține din adins să-ți spună tot timpul, vezi? Nu avem cum să fim împreună, nu putem, nu ne potrivim, tu gândești așa, eu gândesc așa, eu zic albă, tu înțelegi neagră. Tot există semnale care viața ți le dă și zice, băi, nu e pentru tine, ce cauți acolo, nu mai insista. Sau dacă este vorba de o competiție între tine și o altă persoană care și tu ești într-o relație și persoana altă este într-o relație aici, ce vrei să spun? Nu e pentru tine, vezi de treaba ta, de casa ta, de viața ta, dacă nu ești ok în relația ta, divorțează, fă ceva, dar nu căuta, domne, în altă parte. Ce cauți să cauți în altă parte când tu ai acasă ceva? Da? Ce cauți să desparți o altă familie dacă tu, adică unde este responsabilitatea umană, psihic vorbind, da? Suntem oameni cu capul pe umeri, ne dăm seama, băi, cum să mă bag în viața altuia? Poate persoanei ăsteia i-a plăcut așa o aventură cu tine, dar asta nu înseamnă că vrea mai mult, pentru că aici nu vrea mai mult, vrea să ne înțelegem, da? De ce să insiști să desparți persoana asta? A căzut în tentație, ați avut ce ați avut, punct, las-o în pace, da? Responsabilitate ți se cere. Indiferent că ai sau n-ai tu o relație și ești singură, tu ca persoană, ți se spune responsabilitate, nu te mai băga. Da, hai să vedem. Ce tip de responsabilitate ți se cere? Uite, împărăteasa. Îmi cer iertare, dragii mei, da. Nu pot să nu am reacția asta pentru că este exact ceea ce am descris până acum. Dacă tot am spus aici, domne, las-o în pace, nu-i pentru tine, bla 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 și tot ce. Eu nu fac aceste talări, Doamne ferește, ca să o luați personal sau ca să ziceți că îmi bat joc de voi sau că, Doamne, nu, departe de mine așa ceva. Fac aceste talări cu intenția de a face clicuri în capul celor care sunt în această situație, da? Nu e pentru toată lumea. Dacă nu rezonați, îmi pare rău, dragii mei, mesajele au vrut să iasă doar pentru aceste persoane. Ți se cere responsabilitate în legătură cu obsesia pe care o ai în legătură cu această persoană. Ai făcut o mare obsesie pentru persoana asta. Este persoana perfectă. N-am mai văzut persoană ca ea. Are tot ce are nevoie o persoană, femeie, bărbat, indiferent, are tot ce are nevoie. M-a captivat, m-a luat de cap, m-a îndrăgostit, mamă, sexual e totul ca la carte. O nebunie. Ești obsedată de această persoană. Responsabilizează-te de obsesia pe care o ai față de această persoană. Persoana asta s-a transformat într-o obsesie pentru tine și într-o râvnă carnală, nebună, nu știu cum să o numesc, sau
acea nebunie că dacă nu e despre o persoană, este despre un lucru în concret pe care tu ți-l dorești și care nu îți va face deloc bine dacă nu te responsabilizezi. Te va duce la nebuni, te va duce la captiv. Insist, la balanță în luna august, dacă n-ați văzut etalarea, am descris una dintre variante, pentru că întotdeauna încerc să dau mai multe variante, unde a avut legătură cu închisoarea sau alte chestii. Așadar, aici pare că ne spune același lucru. Nu ai ce să cauți să râvnești ceva ce nu îți aparține. Dacă e vorba de faptul că vrei să-i furi femeia altuia sau bărbatul altuia sau vrei să furi altceva, a fost o doamnă care a zis: dacă mi s-a furat mie, mă duc eu la pușcărie. Nu, doamnă, nu te duci tu la pușcărie. Trebuie să încercăm să ne responsabilizăm de ce fel intră mesajul în capul nostru. Da? Obsesia către acel lucru perfect, care în mintea ta este perfecțiunea întruchipată, trebuie să vezi ce faci cu ea. Ai ajuns să fii obsedată de acel lucru, obiect sau persoană. Nu pot să spun altceva. Până la urmă, noi suntem responsabili pentru ceea ce facem, pentru acțiunile noastre și pentru ceea ce credem că e perfect pentru noi. Mesajele vin așa cum vin, nu pot spune altceva. Hai să vedem ce cu mesajul ăsta de flexibilitate aici, cu hopa mitică ăsta care l-am simțit eu. La ce se referă flexibilitatea? 9 de spade. Wow! 3 de bâte și justiția. Ce zici de asta? Dragii mei, dacă dacă tu crezi, cum am zis mai devreme, că o să-ți iasă jocul și o să te poți trecura și o să poți să ieși basma curată și o să poți să, ca și cum îți fur nevasta, ca să zic așa, da? Pentru că aici avem femei, da? Avem 2 femei, putem să vorbim despre bărbați. Însă nu e exclus să fii femeie și să vrei să furi bărbatul alteia pentru că ți s-a pus ție pata pe el. Este vorba despre Este vorba despre faptul că dacă tu crezi că este persoana ideală pentru tine și nu te responsabilizezi, să o lași în pace și crezi că o să ieși bazma curată de aici, te înșeli. Pentru că e posibil ca unii dintre voi să fiți atât de flexibili încât să spuneți: nu contează, acum trăiesc chinuit, trebuie să stau să accept că este într-o altă relație femeia asta sau, persoana asta, însă eu o să aștept pentru că știu că pe viitor o să divorțeze și acum încerc să mă strecor, să nu se afle că suntem împreună, că măscuți aici, ne ascundem, e incitant, e wow, e totul super incitant, după cum am spus. Dar e ca și cum, indiferent cât de mult crezi tu că poți să te strecori fără să existe bănuieli sau să nu fii sub ochii justiției, în cazul în care aici e vorba despre un alt gen de, nu știu, da, de dorință de a avea un obiect care nu ai ce să cauți să-l ai, adevărul va ieși la lumină, vei fi prins în flagrant, nu acum, poate peste 3 luni din momentul în care tu vei asculta această etalare. Justiția întotdeauna își face simțită prezența, adevărul va ieși la suprafață cândva. Indiferent cât de mult încerci tu să te strecori și să te ascunzi. Hai să vedem ce ascunzi aici. Exprimarea emoțională se referă la sinceritate cu tine, față de tine în primul rând.
Hai să vedem cu ce trebuie să fii tu sincer, cu adevărat. Marele preot și pajul de spade. Pentru unii dintre voi, dacă vă permiteți, să spunem așa, să fiți sinceri cu voi, ce veți descoperi? Probabil că veți descoperi, mie vine să spun că veți descoperi ceva ce, hai să zicem, un comportament moștenit. Ori, nu știu, unul dintre părinții tăi a făcut același lucru, e un fel de repetiție a unei situații și tu nu conștientizezi că probabil s-a implementat în memoria ta acea experiență a acelei persoane, că e mama, tata, un unchi, un frate mai mare, nu contează, e vorba de tradiție, ceva care s-a transmis din tată în fiu, da? Prin ADN-ul nostru. Așadar, poate că această persoană, că e bunicul, tată, strămoșul, din al 7-lea neam, habar n-am, dar tu știi, sau vei descoperi cel puțin povestea cărei persoane o repeți tu în această viață. Pentru că aici vorbim despre o persoană care ori a furat, ori a înșelat, da? A înșelat, a făcut mișmașuri, mă refer, nu că neapărat, da, și înșelătură gen sexuală poate fi, sau aventurieră, că a furat nevasta al cuiva, sau bărbatul al cuiva, că a avut o obsesie, că inclusiv s-a dus la pușcărie, că a stricat o casă, că habar n-am, poate fi orice. Deci aici e vorba despre, în momentul în care eu îmi dau toate vălurile jos și sunt sincer cu mine în totalitate în legătură cu ceea ce eu râvnesc aici, voi descoperi de fapt ce poveste repet din arborele meu genealogic. Nu am bine așa mesaj. Pentru alții dintre voi, poate fi vorba despre a învăța în sfârșit lecția asumării, lecția responsabilității, lecția compromisului. A învăța compromisul, a învăța ce înseamnă să te să te compromiți pentru ceea ce deții deja, nu pentru ceea ce răvnești, că ți se pare ție incitant. Dacă dai măscuța jos și ești sincer în totalitate cu tine, vei putea descoperi că nu ești o persoană care se compromite 100%, nu ești o persoană sinceră 100%, nici cu tine, nici cu cei din jur, dar e vorba de a da masca jos în fața ta. Să-ți descoperi propriile tale defecte. Și atunci te apuci de muncă ca să devii o persoană responsabilă și matură și care ce promite aia face. Wow! Da, nu știu ce se întâmplă în viața unora dintre voi, dar mesajele sunt foarte, foarte dure. Îmi pare rău, dragii mei. Eu aici vorbesc doar despre un proces în care tu, un proces de sinceritate față de tine, în care tu trebuie să înveți să-ți asumi responsabilitatea
pentru ceea ce ai, nu pentru ceea ce râvnești. Nu mai am altceva. Eu vă iubesc la fel ca până acum. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să mă ascultați. Îmi pare rău că mesajele sunt atât de dure, însă nu pot să fac altceva. Misiunea mea pe acest canal e asta. Vă pup. Ne vedem în următorul material. Ciao.